Primele imagini cu Benzema la Al Hilal au fost publicate și totodată am aflat și ce număr va purta Benzema la Al Hilal și nu este la ce vă așteptați. Benzema este cunoscut pentru faptul că a purtat numărul 9, 9, cum își și zice, este cumva o definiție a atacantului clasic. El, Lewandowski, lui Suarez, ăștia în ultimii ani, cam ăștia au fost atacanții care au rupt normele. Și acum a apărut Haaland și alții. Bun, hai să ne uităm un pic la pozele astea cu Benzema. Aici este cu sauditul șef, I guess. Nu știu sincer cine este, nici nu mă interesează. Și hai să vă arăt și ce număr va purta Karim. 90. Nu 9, 90. 9 e ocupat și am intrat să văd cine are numărul 9, n-am găsit. Probabil Mitrovic, dacă mai e pe la club, habar n-am. Am văzut că 10-le lui Neymar a fost luat de Malcolm și 7... tot de un jucător sau mai mare.